ispitită de spiritul celui rău, duce pe om până acolo să nu-L crezi pe Dumnezeu. De asemenea, ispită multă lume înșelată, de asemenea nimicuri mă bazam și eu odată. Izvorul înțelepciunii îl căutam la alți adepți, mă bazam pe ce spun unii, tot ca mine de înțelepți. Și din casa părintească numai eu eram din fire, căci părinții cât și frații erau toți la mântuire. Deci din casa părintească numai eu eram ateu, căci părinții cât și frații se încredeau în Dumnezeu. Mama în sfaturile sale nu înceta mereu a plânge, căuta pe orice cale la credința mă convinge. Însă eu râdeam de dânsa, o credeam înapoiată, să nu-i spuneam în față să nu fie supărată. Câtă luptă n-a fost dusă și prin ruși și prin cuvânt, să o urmez numai odată să ascult cuvântul sfânt. Pentru multa stăruință după mila arătată, m-am decis și eu în silă, hai să merg și eu odată. Și astfel, într-o primăvară, când era tot în tăcere, m-am dus și eu la adunare la un praznic de înviere. Mă așezai apoi pe o bancă ce era mai la o parte și ascultam. Ce pot să-mi spună câțiva oameni dintr-o carte? Auzeam cum spun cu toții că Iisus are să vie și că în fața lui toți morții din morminte o să învie. Glorie ție, Domnule! Mă uitam la cei din sală cu batistele în mână, îi vedeam scăldați în lacrimi și priveam cum ei suspină. Cum se poate, mă gândeam, ca atât popor să creadă? Ei nu văd că sunt oameni simpli și vorbesc fără dovadă? Când sunt mii de cărți în lume, ei se învârt pe lângă una, îi credeam că sunt oameni simpli, ca nu pot să dea lumina. Cum se poate, mă gândeam, ca atât popor să creadă? Ei nu văd că sunt oameni simpli și vorbesc fără dovadă? Mă gândeam că ce putere are Biblia în popor, îmi venea să râd de dânsii sau să râd de mila lor. Tot mă frământam în mine, dar bebeam într-o furie și așteptam să se termine ca să scap de datorie. Astfel, când se terminase, eu am fost primul dintre toți, că îi chemam pe mea acasă să plecăm cât mai grăbiți. Vin ai mei, mă înconjoară, parcă nu știi ce mi-a spune, beata mamă mă măsoară, neîncetat privea la mine. O vedeam că îi pare bine că am împlinit dorința și credea să mă la mamă că am primit și eu credința. Însă eu scurt încep a spune că m-am săturat de toate, de predici, de cântări, de rugăciune și că în capul lor e noapte. Parcă o văd acum pe mama se schimbase ca pământul, văzând că dintre atâția numai eu resping cuvântul. Ochii ei sunt iar în zvoară și începu apoi a plânge și în plina ei sforțare căuta mă convinge. Cum? Când toți în seara aceasta au ascultat cu mare zel, numai tu rămâi afară, numai tu nu crezi de fel. Nu gândești puțin în tine despre marea lui venire, că din toți tu vei rămâne suspinând la despărțire. Nu crezi tu cuvântul vieții ce chiar astăzi mi s-a spus că o să învie morți când va reveni Iisus? Numai tu din casa noastră, numai tu respingi îndemnul, numai tu nu vrei să fim toți în rând răpiți la Domnul. Mamă dragă, nu mai plânge, uite că îi se spun pe față, aici nu mă poți convinge, chiar de-ai mai trăi o viață. Când vă văd că oameni simpli răcoiți romanul cărții și spuneți că o să se întâmple ca să mai învie morții, pentru mine sunt destule câte aud și câte văd, ce nu văd sunt vorbe goale și nu vreau ca să le cred. După lunga conversare, uite că am ajuns la poartă, drumul de la adunare l-am făcut vorbind de soartă. Fiind ora cam târzie, nervoși, în sfârșit soțiți acasă, ne-am grăbit cu toți la cină, nimeni nu scotea o vorbă, n-avea cine ce să mai spună. Fiind ora cam târzie, nervoși și posomorât, în ora de alături m-am culcat și am adormit. Însă, până ce adormise, ce mai știu și ce pot spune, e că ai mei nu se grăbise, au rămas la rugăciune. Auzeam mai mult pe mama cum suspină și se rogă și ruga pe Domnul într-una să se îndure să mă atragă. A dormit ca prin minune și visa apoi un vis, în vederea mea de noapte parcă cerul sta deschis. Auzeam o voce plină ce striga din depărtare, cineva dintr-o lumină striga într-una deșteptare. Fug în grabă la fereastră, numai putere în șir, aud glasul de orchestre și fanfare în cimitir. Pline cerul de lumină și în morminte nu-i tăcere. Glasul sfinților răsună că e noaptea de înviere. Aleluia! Ridic ochii spre potă și pe cer apare un soare și din el un cor cum cântă deșteptare, deșteptare. Un oracol înconjoară ca o ceață peste lună și din fiecare rază mii de îngeri cum se adună.
văd apoi un tron de aur ca un soare luminos și pe el cum se așează mirele Iisus Hristos. Speriat de ce se întâmplă, întorc ochii către casă, văd că ușa e deschisă și ai mei toți cum vor să iasă. Văd pe tata, văd pe mama, văd pe singurul meu frate, însă când m-am bine seama, văd și un sol la ei în spate. Fata era schimbată, îmbrăcați în haine albe, fata era schimbată, văd că solul ia de mână și spre cer pornesc îndată. Am pierdut orice putere, ridic mâinile spre cer și cu ochii plini de lacrimi începui atunci să zbier. Mamă, tată, nu vă e milă că și eu sunt al vostru fiu. De ce plecați fără mine? Vreau și eu cu voi să fiu. Mamă dragă, o viață mai crescut și mai iubit și acum la despărțire pleci și mă lași părăsit. Asta e, mamă, despărțirea despre care mi-ai vorbit. O, acum simt durerea că nu-s mamă pocăit. Mintea mea cea întunecată și trupia cea lumească m-a făcut să pierd dreptul din viața cea cerească. O, că nu te vai mătmat, mamă, vai tăticule, v-ați dus, văd că norul vă înalță, vă ridică tot mai sus. O, Iisuse, ieri am fost la adunare, însă dintre cele spuse n-am crezut în înviere. Ai vorbit prin oameni simpli de învierea ta din morți, eu mă rezemam pe umbre și părerea altor cărți. Mintea mea cea întunecată nu a vrut ca să înțeleagă și a căzut ca pe o piatră sămânța, Iisuse dragă. Și bucând așa îngrozit pe o alea întunecată, cineva m-a dus în fața tronului de judecată. O, și câtă spaimă în mine când știam că sunt ateu. Așteptam rândul să fie să fiu judecat și eu. Auzeam un glas puternic ce îmi spunea, ești condamnat. Și din marea mea vedere îngrozit m-am deșteptat. Sar în grabă la fereastră, chem pe fratele de alături, chem pe rinți lângă mine, până la răsărit de soare am stat toți în rugăciune. Slavă ție, o Iisuse, că mi-ai ridicat durerea, că a fost numai vis de noapte, n-a fost încă învierea. Slavă ție, o Iisuse, că mi-ai renăscut speranța, ca și mărți de căi opuse n-aș fi cunoscut viața. Acum cred, Iisuse dragă, de mi-a stat tot iadul în față. Spun la tăți cu îndrăzneală că există încă o viață. Le voi spune tuturor cei ce vor să te urmeze ca pe spusele altora, nu cumva să se păzeze. Le voi spune tuturor cei ce vor să te urmeze ca pe spusele altora, nu cumva să se bazeze. Soră, frate, cu viața trecătoare, unde-ți razi tu speranța? Pune-ți astăzi o întrebare. Ai gustat tu ce-i durere, ai gustat fiorul morții, vrei să guști din despărțirea prevăzută în sulul cărții. Scumpe tată, întinde brațul, ia copiii lângă tine, să nu plângi la despărțirea și durerea care vine. Scumpă mamă, întinde brațul, ia-ți copiii lângă tine, că e amară despărțirea și va fi pe veșnicie. Iar tu, prietene iubit, dacă vrei înțelepciune, nu afli nicăieri cum o afli în rugăciune.